Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 16 Pro Max care aparent are o problemă la camere, da? Acum telefonul vine din alt service, văd că nu merge nici flashlight-ul. Telefonul vine din alt service unde mă gândesc că au schimbat camerele, am destul de mare încredere în ei, sunt un service mare și sigur au testat tot ce e posibil. Problema este că camera frontală merge, dar dacă vreau să rotesc pe camera din spate, nu merge. Acum, problema la ele e destul de clară. Plăcile lor, sandwich board-ul este diferit față de modelele precedente, este ca și la 14 simplu, 15 simplu. Toate plăcile de la 16 au procesorul pe placa de jos și deasupra este placa de radio, practic, cu baseband-ul și toate cele, dar toți conectorii sunt pe placa de radio care trebuie să treacă prin interposer la placa de jos. Acum pot fi probleme și de alimentare și alte chestii, dar prima dată o să desfac telefonul, nu vă plictisesc cu partea asta, scot placa și după aia facem niște măsurători pe conectori și dacă e nevoie vom dezlipi plăcile să vedem, cel mai probabil e o problemă de conexiune între plăci, da? Vedem imediat ce se întâmplă. Așa, am revenit sub microscop. Bun, hai să vedem. Voi vedeți... Nu vedeți ce trebuie? Ne trebuie asta. Stai să rotim placa. Așa. Și ne interesează întâi conectorul ăsta mare. Să vedem niște citiri pe el. Bun. Lateralele sunt mese. Hai că îl tragem mai așa. Bun. Jur că nu văd nimic acolo, 030504 ar trebui să fie. Așa, și hai să începem să vedem, asta este masa, da? Da. Bun, și începem cu conectorul cel mare, 030504. 030504. Bun. După ce avem o masă, două OL-uri, masă, OL. Bun, toate soiluri. Mai bine luăm de la dreapta la stânga. 050504. 050504. Să știu sigur că sunt bune valorile, fiindcă eu le-am făcut. 0404. 0404. Și aici avem o masă. Bun. După masă avem 050505. 050505. Bun. Și după aia avem OL-uri care nu ne interesează, că nu le putem măsura oricum. Bun. Jos avem 03040405. 03040405. Bun. Masă și avem multe OL-uri și luăm de la dreapta la stânga. 03030404040505. Bun, ați ținut minte? 03 03 05 04 04 04 3 de 04. Bun, asta e mort, deci 04 asta nu-l avem. Următorul avem 05 îl avem și mai avem un 05. Bun, și o masă. Bun, ne lipsește primul 04, are câte era? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Da, deci aici nu avem valoare. Aici avem, aici nu avem. Bun, hai să vedem ce se întâmplă la al patrulea pin. Bun, al patrulea pin merge printr-un condensator și într-un condensator și condensatorii ăștia sunt la masă. Da, merge la toate camerele și pe partea opusă
Nu merge nicăieri. Cum este posibil? Bun, și de ce am eu citire 04 pe pinul ăsta? Când el nu merge decât între ele. Hai să ne uităm atent. Deci atât vine în condensatorul ăsta care e la masă. Da. După aceea vine în mufa asta și atât. Mai vine mufa asta, altă și atât și încă un condensator aici. IO Aircam to Many Sync 1V8 Con. Bun, și ar trebui teoretic să meargă și pe partea asta la alta. Hai să ne uităm noi mai atenți pe Xijinjao. Bun. Ia să vedem noi cu minus. Rotim așa. Cu plus. Asta e foarte rău că nu merge butonul de scroll să dau. Scroll 1, 2, 3, 4. Bun. Bun, și asta nu mai merge nicăieri. Ori sunt eu orb, ori nu înțeleg de ce am o citire. Hai să luăm o placă de referință. iPhone. Avem aici o placă de 16 Pro sau Pro Max, ce-o fi, o fi. Bun, și am zis că e al 4-lea. Am făcut eu o citire proastă acolo și aici, da, mai OL. Deci e ok. Da, înseamnă că rău am. Nu știu ce am măsurat eu pe placa, pe asta, ce diod readings am pus. Bun, hai să o luăm cu următoarea. Deci următoarea mufă de cameră este asta, da? Și avem 0,3 aici. E bun. Acolo avem OL-uri sus toate. Bun. Și aici avem 0,5. Da, 0,4. Bun. 0,5. Bun. 0,5. Bun. 0,4. Bun. Aici mai avem ceva, dar nu văd acolo ce scrie. 0,4. Dar fiți atenți, mă, că acum văd ce orb sunt. Deci mufa asta are o problemă. Da, să dăm înapoi la microscop. Nu, Dumnezeule, că trebuia să facem întâi o inspecție vizuală. Deci mufa asta aici, uitați voi ce e cu ea. Sunt îndoiți pinii. Da, asta e problema. Asta l-am îndreptat. Bun, acum eu mă gândesc că e posibil totuși camerele să fi fost chiar defecte la acest 16 Pro și au schimbat camera și când au schimbat au belit mufa și n-au mers camerele noi. Poate fi și aia o explicație și asta este îndoită. Încerc să o trag cumva. Asta e de delicată. Mufa asta. N-aș vrea să rup, fiindcă n-aș vrea să o schimb. Cred că poate fi reparată.
așa prin îndreptare. Bun. Cât de cât. Deci, sincer, chiar aia cred că a fost problema. Cred că când au schimbat camerele și au pus camerele noi, au plămădit ceva aici cu mufa asta. Și de aceea nu au mers. Nu, vedeți, de asta nu vrea să-și revină, nu-mi place cum este. Așa. Să vedem acum mai reușim să băgăm înapoi. Cum trebuie. Bun. Bun. Cred că este ok. S-a rupt pis de la masă. Bun, va trebui să-i schimbăm mufa. Extraordinar. Da, nu-i bai. Bun, hai să ne continuăm măsurătorile. Ne continuăm măsurătorile și apoi vom schimba mufa aceea. Nu e problema. Cum eram așa, nu? Bun. Deci am zis mi-ar place să văd ceva aici. Bun, deci 0405 0405 04 05, deci tot 04 și 05 trebuie să fie pe partea asta. Și avem aici 04 05. Bun, asta al treilea e open, dar ăsta este același de sus, deci trebuie să ne fie open. Nu-i problema. Așa, că uite, așa nu ne apare scrisul ăla cu numele liniilor. Asta ruptă e 05. Bun, 04, 04, 04, 04, 05, 05, 04, 05. Bun, astea sunt bune toate. Și asta la altă de aici. Să o măsurăm și pe asta. Avem așa, pe margine smese, da? Aici avem 0,5. Da, 0,5, 0,5 OL. 0,5, 0,5 OL. 0,4, 0,4. Bun, masă, OL, OL. Masă, OL, OL, masă. Și aici ar trebui să avem 0,7, da? Avem 0,6 și cea. Jos avem 0,4, 0,4, 0,4, 0,7, 0,4, 0,4, 0,4, 0,7. După aia nu avem nimica, că e aia noastră. După aia 5. Bun. Încă un 5, un 4. Încă un 5, un 4. Asta e masa. Și asta este așa, bun. Deci eu vă garantez că problema lor a fost de la început camera, nu a fost din placă.
Și când au schimbat camerele, au belit mufa. Așa că va trebui să schimbăm noi mufa asta. Bun. Așa, voi desface bureții aceștia, fiindcă evident vom încălzi placa. Așa, aici pe spate mai avem la mufa de display. Bun, hai să trecem înapoi pe microscop să vedeți totul. Bun, și aici mai avem un burețel mic aici. Așa, na. Mufa vieții. Acum cum să schimbăm noi asta? Sincer, ce avem sub ea? Ia să vedem. Sub ea avem ceva amplificatoare, deci teoretic am putea o încălzi. Acum plăcile slipit o să ia căldură mare. Sincer, aș încerca cu ciocanul de lipit să vedem dacă o pot topi așa. Că dacă o topesc cu ciocanul, atunci nu trebuie să încălzesc placa așa de tare. Dar hai să vedem ce iasă. Bun, încerc să fac cumva să nu-i rupă pedurile. Da, dar nu merge cum trebuie. Nu merge cum trebuie. Renunțăm la idee. Nu, bine. Îl punem pe plică să se preîncălzească. Așa. Nu-i dau căldură mare. Oare de ce nu intră mie? Din cauza la plasticul ăsta de pe lateral. Bun. Așa, o să-i dau 150, înseamnă că o să se încălzească pe la 130. Bun. Până se încălzește aia, hai să căutăm o placă donatoare. Uite, avem una aici de pe care s-a luat o grămadă de chestii. Așa, și să luăm mufa de pe dânsa. Super rapid. Bun. Stă, cred că destul de bine. Ia să vedem oare. Ne trebuie asta mare? Hai să dăm cu asta mare să vedem. Vreau să-și dă drumul. Așa. Bun. S-a îndoit. Nu-i bai.
Luăm alta. Altă placă donatoare în final tot ne iasă, nu vă faceți probleme. Cred că se dă un pic aer mai tare. Bun. Asta măcar n-am îndoit-o. Arată relativ ok. Așa, punem deoparte aici. Și acum, să vedem, oare putem da jos răpciuga de aici. Plita mea s-a încălzit. Mi-ar fi plăcut să o pot scoate așa, cu ciocanul, da, nu merge, că inerția termică e destul de mare. Și ar fi trebuit să încerc acum cu ciocanul, cât e pe plită placa. Da, uite că iasă așa încet. Bun. Așa. Opresc plita. Luăm placa de pe plită. Ok. Și să vedem acum cum îndreptăm situația aici. Pun un pic de flux. Profit cât încă este caldă placa, pardon. Așa, și punem cu 148. Ce mi-a rămas un pic de plastic. Da, se curăță, nu-i problemă. Bun. Și acum încerc să tinuiesc un pic astea cât mai bine. Să curăț plasticul ăsta de aici. Topit, așa. Bun, și să curățăm un pic locul faptei. Așa. Deci mi-a rămas totuși un pic de... Așa. Bun, hai să încep eu cu al vârf. Cred că cu vârf subțire voi reuși mai bine să tinuim asta. Sau nu? Asta este prea subțire. Dar nu-i bai, că îi dăm și cu un pic de aer cald. Bun, nu-mi place. N-a fost o idee bună acest vârf. Revin la vârful mai sănătos.
Deci nici cum nu vor să se tinuiască ca lumea. Bun, aici e prea mult. Hai, firar să fie. Microsoldering skill-ul meu aparent s-a consumat. Bun. Așa e mai bine. Perfect. Bun, ăla e o masă, e ok. Acum, hai să ne ocupăm un pic de mufa asta mică, fiindcă aș vrea să o tinesc și pe ea un pic. Vedeți că unele sunt scurt acolo. Și așa cum voi lua înapoi vârful la subțire. Și să vedem ce ne iasă. Așa, altă viață. Dacă aș reuși să și întorc, ar fi grozav. Bun. Și partea asta. Bun. Cred că este ok-ish. Așa. Și hai să vedem cum vom reuși noi să o lipim înapoi, fără extra damage. Fără să o stricăm. Bun, hai să dăm aer puțin. Așa, să vedem are ne zboară acum. Poate ar fi trebuit să punem iarăși pe preheater. Dar fiind solder de 148, ar trebui să reușim și așa. Numai va trebui un pic de răbdare. Cred că pot să-i dau un pic mai mult aer. Începe să se moaie. Bun, ceva nu-mi place pe partea aia, dar vedem acum ce s-a întâmplat. Văd că arde foarte tare. Deci am impresia că primii ăștia nu s-au lipit bine.
Să-i dau un touch și pe partea asta. Nu cred că e nevoie aici, sincer, că par ok. Bun. Așa, hai să încercăm să curățim un pic. Bun. Mai dau un burete. Bun. Și încă unul. Eu sper să fie ok. Hai să măsurăm. Să vedem cum arată. Ne întoarcem aici. Da? Deci ne trebuie nouă asta micu. Așa. Și ia să vedem. Doamne, începem 04, 05, 04, 05, 04, 0. Bun, deci jos sunt numai 0504. Primul e bun, al doilea e bun, al treilea e bun. Acum țineți minte că placa e un pic caldă. Asta e bun, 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 bun. Asta al treilea e open pentru că e pinul nostru care merge la mufa alta. Asta e bun, bun. Și sus avem masă, oil, astea sunt oil-uri. Numai astea de sus sunt destul de ok, în alea am încredere. Astea de aici nu prea plăceau cum arătau. Aș mai curăța un pic, sincer. Să vedem dacă îl putem curăța un pic mai bine. Mă dau direct cu mâna, n-am mai prins-o. Să dăm cu un pic de aer cald ca să mai forțăm din flux să iasă, deși ăsta e flux din la No Clean TF 4300. No, arată bine. Mă întorc la microscop. Bun, acum o să pun placa înapoi și o să testez, dar cred că va trebui teoretic să testez cu alte camere, că sincer asta cred că sunt cele defecte. Dar revin, o să dureze un pic, n-are rost să stăm așa că revin. Da, bine, am pus mufa, am pus camerele alea care erau în el, acum vedeți că merge flash-ul. Am asamblat tot telefonul și impresionant, dar am camera față, merge portretul, da, și merg toate camerele spate perfect. Bun, hai să încercăm un video. Vreau doar să văd dacă se salvează.
Așa. Și îl găsim în poză. Permiteți. Da, deci totul e ok, camerele merg. Problema aparent a fost doar din mufa. E-mail avem, în rest nu s-a stricat nimic la telefon. Bun, da. Asta a fost, oameni buni, o reparație destul de simplă la un 16 Pro Max. Sper că v-a plăcut, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!